jucător, Maxi băiatul e tătic, poate chiar tatu. Cum sună? Maxim am spus. Pe bune, ăsta-i Maxim am spus. Cum se vede? Maxim am spus. Nu mai e verde? Taxi m-am dus. Come on. Maxim, Maxim. Maxim, Maxim. Maxim, Maxim. Maxim, Maxim. Come on. Adică hai, n-auzi ce zice tanti? Ar fi cazul să dăm drumul la party. Sau tu ești ăla care o arde mereu anti. N-ai putea să mă refuzi nici dacă ai fi după gratică. Sunt natural, mă prinde beat-ul ăsta, volumul la Maximilian. Dar bine, cine-i individul ăsta? Cu ce să încep? Sunt adânc băgat în rap. Cu alte cuvinte pentru tine o frec. Dar trecând peste încerc să trăiesc din treaba asta. Mă amăgesc că supraviețuiesc din treaba asta. Și e ok, doar fac ceea ce-mi place. Dau muzica mai tare când nu mai am scăpare. Hai, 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 fă și tu la fel. Ha, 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 dă volumul la Maxim, Maxim. Fă și tu la fel. Ha, ha.